Bună seara, vrut științiți mutritori, ghini ne aflăm iar tu gioia din moabete armânească, tora seara în lom calea șcălicea, dipusim tu că se bălu Scopia, tu Republica Macedonia de Rațiili, e Macedonia din Chiari, e Macedonia din Nordu și dipusim tu casa al Santa Algica. Santa, ghini ne viniște moabete armânească de cafi joi, de la armâna mea media, avem mari harau științiști, avem oaspitora seara. Bună seara tuturor ghiniviniși, știu casa mea și din vă aflai la Armâna Media. Cu mare harau vă plicai calezmata voastră și mi hărțescu că vă simt de dum și cu tine și cu toți frații armâni de țivănă scultă și vă mântrească. Serios, tora că zisim trei nume ti crat Macedonia de Rațili, Macedonia din Nordul, Macedonia din Chiari, aceia care ți țarii hari n-ai mai mult, care ți se pare n-ai mai hoidisit. Mi-am minduit la este lucru mine, ufilisescu numai de Macedonia de Torațele. Tiți, vă zic tățea că tu limba noastră, tu graiul Grămustănescu, care îl zbura părinții mei, aușia noștri, noi știam mași de Arațele. Când îți spunea de care parte ghini, de către Arațele, ta de acea parte era de către Arațele. Aveam Rațili Arațele și Notlu, Arația, tata și știi? De ce scăpitata. bine? Dar aici este noutate, tora care o duseră cu Nordul, cu este lucruri, la noi, la noștri auși, nu aveam, așa că mine mindescu că moda este în modă, numai vrem să o scăpăm limba voastră, ținem de țeale zboară, ți le aveam. Știu că are și alte zboară care le ufilisesc cu frații noștri părșiroți, are grândinarul, are din de noapte, are mai multe zboară. În mine acel cam au uidisit și se pare tu mai mare frecvenție tu zburarea a noastră armânească este Arațele. Știi, mine este Macedonia de Torațele, adică așa. Așa v-ați întâlnit seara, Macedonia de Tarațili. Nu agrășim să spunem amotritorilor a noștri că masa aibă vrea întrebare de tine, să o anglăsească, să live-ul ți zvârtește tora seara de frânza de Facebook Armâna la Media și noi v-ați li băgăm întrebările pe aradă. Prota și prota ca de cafioară, știm că tine n-ai mutrit a este emisii, nu știu de si putuși să le vezi tuti, ama multe de ele le-ai mutrit, că vidam și acolo că ne păgai răhăbari, sunt emisii. Prota știi, acurhim cu zborul de zărțini la noastre. Așa că nici tine nu ascai. Știm că o avem și fata ta oaspită la este emisii și așa a răspuns atunci am dau lucruri de zărțini la rămânești a fumeii a voastră. Am vrem să avem tăraș de la tine în dau zboară. Familia noastră, ca cum dă știmul Grămusteani, și de-ați știu mine, decât am avut-o de uși, de am aflată, este o veche familie armânească de Grămusteani, care o purta numai de pășați. Nu știu tiți și cum a revenit în numai de pășați, deși avea vără pășe, deși mașa-i grea, văr nu-i pășe, nu știu. Mașa știu că era familie arhundă, care puzi tu chirolul pentru să spărzea hramostea și ajunseră tu arăzămurile de Cocen și para papla nostru, natla al pășe, ufândă coara vărbiță, tiprota oară, cu umeile care le-a dus și cu el, vără 30 de case câte avea cu el. După el, para papla meu, Gica, cu acel care zic, adră unul nau lumachi de familia de Pășazdi și de la el trăzem, purtăm numai Gica, că de Pășazdi azi are armasă mai multe nume de familie, anamisa de ei, că cum sunt disputați, sunt iuruțeni, hăliceni, natanițeni, toți acei sunt de Pășazdi. Ruțenii sunt de soia mea, de la maia mea. Toți acei sunt de soia noastră, de Pășazdi. Dar noi purtăm numai de para paplu Gica și de atunci lui Him Gica. Paplu Nata era însurat cu tot armână, grămusteană, Maria de la Gălânjazdi. Da, mama este, tati este Iorgi, al Nata al Gica, Dumjartul, că l-o duc aminte, dada mea era cu numă vărgărească tu cărță, Stoianca,
Da? Baba, adică măsă-i grea steriana, adică Iana, ali dadi cum zicea ea, ea era al Zica, al Piscul. Tețeiții bănează tu Makedoniei ază, voi să spun că Zica al Piscul este mamutul că născut su paranuma a lui Opa. Așa că era Zica Opa de Pisculelor. Și baba, măsa ale mamei, era de la Lipurazii, era gora al Belinaca. De la Lipurazii și era, Lipurazii sunt o mare familie de care are, știu, Românie, duși și armași avații. Este pe scurtul să spun că Quadrara Hoara Borbeță, cum era anii de Dungelui după Chirolul Turcului, cu multe zahmeți, cu multe problemate, multe ori s-a înălțat, multe ori scădea, tricurăși ani arfunză, tricurăși cama oarfăini, tricurăși cu zmichiare, ajunserăși comunismul, tricură și ca tricură multe peste cap. Da, a scăpăm, mulțumim limba și armase mățații fiind. Așa, da, bărnuri de soi. Ania, mi se pare că tora seara Vasibuli șorti mini, că avem o stare oaspeți, are adrată ahât multe lucruri și care zbraște ahât multă ghini armânești, timini este malișor, că m-aș vă bag văra întrebare, știni vas zburăște cam multul. Carasivă se zugrăvsim, carasivă se zugrăvsim, așa tu trei zboară. Vă zicem că hi poet, jurnalistul și alunțător de cauza armânească. De toate este trei lucruri, care angreacă n-ai mai mult de tine tu ziga a banei și câțe? Prote, voi zic un lucru, înainte să dau apandase. Voi zic că nu adrai mine, adrăm noi. Ca nu adrăm ceva singur. Ați adrăm singur este ducherea și vrerea mea. Toate alte lucruri le adrăm cu vără, le adrăm cu soția mei, cu oaspeții mei, cu frații mei, cu surorile, cu nicucirea mea, cu fciorii. Așa că iți vă să ducem aminte că adrăm ceva, adrai cu vără, nu adrai singur. Și ești cu pirifăn că aveam cu care să da. Așa este. Angreacă mult să ai cu care să da lucru. Cum zic, importantul lucru este să ești om. Și poet, și alunțător, și jurnalistul, toate lucrurile dăm mașcara sim toradă, cu oameni buni, cu bună vreare și nu le pe de mult. Ninti strițăm să zburăm mai mult de activitatea ta. Vreau să ne torni niheamă tu chirolo aficiuramii ta. Să spui, eu te amintași cum bănași toată el chiro. Și să spui niheamă ția jocuri aveați voi ca ficiuriți. Că azi ficiuriții mai mult sunt cu telefonei, cu computerul tu mână. Atunci vrem să știm cum vă jucați voi. Mi-aduc aminte ceva de la Maia mea, zicea ceva de Ililiga, Pipiliga, actări, lucruri. Nu știu de ce aveați și voi acele jocuri. Aveam tihis crescutul tu taifătul care avea mare vreare și avea tradiții dispuneare pirmifi cântiți a jocuri. Faptul este cu fara de resinții, ningun căsăbic nic și Nicola. Coară nică, nu mult mare, m-a avut soț care rază tot ziua le-am și sunt când spus la armoname. Crescând de dum cu Vanghiu Zega, cu Pero Țața, el era atunci lui cu altă paranumă de la Jambazanile. Așa că, cum zic, bana de fișurate că astea ți le aducem aminte cât era bună. Ne jucam jocuri care era de aradă mi se pare și la lanță. Nu ne împărțam care viție era, acaia la noi fara tută era armânească, casele tută era armâni. Ne jucam șcheanză, ne jucam cu belele, ne jucam cu
cu Ililiga, Pipiliga, când li misuram cu... Eu ca nu ară nu știu uiți, v-aș zica este zboară. Ili Liga, Pipiliga, mi-aduc aminte de Madana, Vaistana, Cilibia, Rusilia, Tambici, Cucuric, nici dup. Astea sunt zboarele, ca nu ară nu știu uiți vor să spun. Zboarele, ți leamă nu le știu și mine, mine, după ideea ților zboară, adrai altul cântec cu care îi creșteam ficioria mei de poată spasă că ghesească, că mea nu știam mine, pe ficioria mei băgai alții zboară, ta spasă că ghesească si suntul. Că ne jucam, le adunam deadit un câte un bușul și care ar mânea tu mă înapoi, nu putea să-l aduna, el chirea de pa, el misura, că și trisea ziua. Adică serdi când ne jucam. Avea multe jocuri actări. Alăgam cu tot, jucam, când a iarna trițea ne chirolul cam greu atunci, cu actări jocuri, când a trițea chirolul cam prea galea, tora când nu avem chiro dip de țiva. Tora e altă dinamică, alturile să zbănează. Atunci lui ficiorie creșteam cu altă harau. Nu ne uiseam iuva. Nu știu cum zic, nu avea așa câteva jucăreale ca tora să ne jucăm. Luam un arăhotar și îl pinzeam pe loc de bicicletă pe coara tută. Îi băgam un tele cu samca cinghei și cu el pinzeam arăhotarul, îl străzeam, ne jucam, alăgam. Am adrat și mine asta. Harau era. Așa că ne jucam cu trițlu. Avea triț cu trițeale. Cu tora că masă spunem anislor de tora ahtărea jocuri, va să râde din noi. Va să spune ție este. Nu știu, avea aceale, cum zic, era toate jocuri care era tu funcții de învițare, de creștere, de toate lucruri, motoristica mâinilor, a picioarelor, așa ne jucam câte ori, avea un, nu era cântec, era un turlie de joc. Când eram pipniții, ca când ne jucam cu manisle din noi, băgam zeadete și zicea, Maia, dă-i foc. Maia, dă-i foc și aia parau-te, bă. Multe actări. Nu putem toate, ia fi bună, vai, să le adunăm, să le băgăm. Să le adunăm tot fără cărtii, ca este jocuri. Haide, hai v-ați dat Dumnezeu și nepoți și vă le spun la nepoți de acolo, vă le îngrăsim asta. Vă le spunem. Ați le ascultă azi la dușa mintitora să spună la nepoți. Așa sunt firmifile, a jocurile, cântesli, toate. Așa duc mai largo, care să le spunem, care să le dăm mai largo la tutaifă, la nepoți, la piciori care cum ți ari. Crescuși după aia să spui niheamă de pețisculi ai trecută și după aia să închisim să zburăm de cum te apropiași de lucrurile armânescu, desi fu vără om ti trapsi cât ai tu lucru e cum îți desclisi orexati lumea armânească. Cum să spun, din Nieco avea un scriitor, poet cântății ficiorești, tu în Macedonie, Vasil Cunoschi, și de prota oară când mi-a dus Scopia Oaspi Căsescu la o redacție de temeridă ficiorească a oații, ca îngrățeam din Nic poezii pe vărgăreaște, pe macedoneaște, și îmi zicea, ciot, aceea să cântă căcotul, să cântă, ved bine, cântă căcotul. Așa că din Nic, așa mi fi tursit. De tot aveam permifile de la tate, cântesile de la da, divăsea multul, până tu ușatic divăsi cărță și țin minte și tot cadrul de ei în sta cu cartea tu mână. Nu aveam multă sculii, am divăsea de priună și v-aș mira chiar de acolo vine la carte. Când ajung și tu tinereate cu trecum sculia de mesi, ajung și să mi amintesc cu tu politica tinerilor alații, tot cel cu socialismul. Mi feci și prezidentul a tinerilor de centrul de Scopia. Aveam politică, ne mintim cu multe alte lucruri. Și tu ți lucrai, tot țiva era scurtă. Nu era ația ți-o căftam bine. Cum zic, tot ne aminteam mai multul la zboarele a dadame care avea un muabete cine spunea din ei. Și noi de care nu știam de alte lucruri, nu era pistipseare, nu știam desi pistipsim desi de lihia. Dada mea spunea
tot el chiro, când eram mic și când nu știam ceva de este lucruri care azi le știu, spunea că vără la ala ei de la Mitancă era, ducea la sculie armânească. Nă ciuduseam, când îl întrebam ce sculie era, nu știa să spună. Eu era, când era, tiții era, ceva nu putea să spună. Așa că nu știam. Și ți-a rămas mai și un permit. Tu chirolul, când nu crescut, să nu timp cu politică, îl întrebam, tiții tu sau? Și noi nu avem. Nici sculii, nici grădiniți, nici ceva. Nu știam, din noi armândii, din noi singuri, nu știam ceva, mult obțin. Pot zic că și mult obțin ne cunoșteam una la altul, voi zic că brațele ăștia de armâni care băneam toate că să bat pe Macedoniei. Nu subdina cât. Știam că are Crușeva, ceva ne cheamă bituli și cât mâncul, nu știam de ce are toată că să bat, si bănează, cum bănează. Mult obțin era acea circulație tot cel chiro. Un eveniment, voi să duc aminte că anul 1982, mi se pare, e că 3, cum era, vinte prota oară tu României. Vin la discurmare cu soția mei, cu tot ca... Era atunci un chirop seftu aua canda. Chirul era pseftul, man. Noi era bună ca noi eram atunci noi americani în România și ineam că era și bun locul, era mai ieftin și, cum zic, merâseră soții care aveam ca maca ești armân, bătea că găsește cu românii, că este bună limbă, este aproape, nu știu ce. Și aici eu am pățătă, o știu soția mei, când ajungem toți ne aflăm ca cum zic, ca chiruți tu baltă, nu știam să drăm, nu puteam să găsim, nici eu că găseam ei, nici ei mine. Până dacă găsim, până aflăm loc, eu nizem ca și manclo. Atunci lui, voi zic că ne cănăscui piningă altele și cu doi armâni și mi dusi unde ei, stere tașcu, mi dusi la un araft. Araftul acela armân, ca și mirea că avea zveadă armâni din Macedonie. Și în dea de... Numai, cum era tora Iogăși, numai mă știu că băna pe strada Pușkin numerul Zați. Care si bănica aceea stradă Constanța. Nu știu, mă, era aceea. Și din mare mirachi îmi dea de una carte. Aceea era prota carte armânească cu care ministrul ei. Ulai cu un șubei, nu mă gândeam că este pe armânește, mă gândeam că este pe românește, că aproape una stămână șcama, că fiați în vără 15 zile tu România atunci lui, una stămână mi-a lămăseam Torină să divăsesc cu este revistele de sport, de nu știu ce, ca să înveți limba necheam de necheam, să nu găsim pe românește. Și mi dea de cartea, nu, Rișcliș, Haristo, Boltu, grăbțiunea de dedicații, antologia a prozării a română. Luai cartea, băgai tu geantă, uzim dicționarul, ne-asim la, avea, nu știu cum era, bar melodie, nu ți-n minte, tora era mult chiro trecut de atunci lui. Alantă ziua când ne-asim la plajă, luai să divăsesc. Deschis cartea și mi întreba soții, ce spune? Deci ceva, ce spune chirături, numai că găsesc cu ceva mărat la ăsta, nu i-ar mânește în mine. Și de pade. Intrăm, sta scăldăm, când mi turnai, luai arată mână că nu deschis. Nu puteam să vizitesc. Dacă găseam tot. Vă zic că era bilingvală, de una parte era armânește și de altă parte românește. Era cea cu căpachii verdi, cartea? Aceea cu căpachii verdi. Și atunci lui vizuite prota oară că are pe armânește, nu era mași pe românește. Timini este acea prota carte de care divăsi pe armânește. Da? Și timini este carte de care divăsi prota pe armânește. Și mi turnai acasă, vă spun și părinților că eram la discurmare pe României, și tati la cărmă. Pe României băna teta mea, sora tatălui. Și nu o vezi și atunci. Nu ne ești la ei, nici nu-i căftai soia, nu știam. Și când îi spus la cărmă și zise cum nu se ierșine, nu ne-ești la teta ta. Și de zbor că juiapica alantul am mă duc și alantul am nești de-i căftai soia mea, chirută atunci lui, și ază,
soia mea n-ai mai vrută. Poate soia mea n-ai mai bună. Că ți ca aței sunt o parte de soia mea care n-ai mai bun și n-ai mai mult uțân și limba armânească și identitatea ștuți. Teta mea avea 3 ficiori, Doda Tana, Doda Lena și Băcisanta. Voi Băcisanta îl știți ca Papsanta. Papsanta tot este cu sorinul meu. Și atunci lui la înălțăți 3 legi de când născui. Și de partea a dadă mei aflai un cusurin ver ale dadei. Era la limita al Belinaca. Și el avea Nuța, Todi, Nicu și Naimănica, Naimătinisită, Florica, care mi așteptă unul ciudii, atât bun așteptă, armasim oaspeți asta pe ziua soi tinerache. Florica ți are 2 ficiori? Florica ți are 2 ficiori? Cum? Da? Da, Cristi cu... Știu mult gine. Ea sună mi-are multă ahoria. Atunci duchica voi să dar să înveți care him ții him și atunci mi turnai la Moabetea cu suțata armânească care era Scopia. Suțata de Scopia este fondată în 1974, registrată la 78, nu știu cum. Eu eram atunci un mic de vrăzații 12 ani. Țin minte că o adrară că aveam un depot de cusurină veară de la Dodeni de Bania, Calciu, care era la facultate de drum cu sormea și el dusi la suțată când o fundare, că juca la Prota Parei când era. După ce intrai la suțată, când o juc și mine, nești că trec cu bărnuri, activități, vără multul, vără mapsul Mănesescu, mine ajung și când o activitate era niheam mănesită și scăpta, cum zic, cu nou bărnul, tineri, mine ajung și la suțată și atunci lui, voi zic, propunerii ca să intru tu conducerea suțată ei, că aveam suțata de folclor, de jucare, de cântare, cu mulți alții, îi imită guda. Și așa intrai tu suțată ca activistul, tu te alte lucruri de poate de dram, de pa ieșire alte lucruri tu mi-ai. Ne spusești de ațea protă carte, ți-o dioziștini pe armânești, ți-o aprucheași de ații de la un om de Românie. Poți să spui dau lucruri de protele îngrăpsări pe armânești de acolo, de Vasilii, care să știi desi care fură protele, vără de protele îngrăpsări pe armânești acolo. Eu știu că aducești un oară aminte de un poezie la Livanghiu, Vangheal Iuruc, una poezie a lui scoasă iva la un 1977 țiva și tu una fimiridă de Italie. Acum nu știu de ce este prota. Asta este, vă zățem, nu știu, ți vă băgăm sunt paradigma de chiro modernul, ma este chirolul mai modernul de care noi ținem minte. Mine decât știu, prota poezie armânească, care este aflată și este publicată în altă carte, mică antologie pe Bărgărește, pe cel Chiro, era una poezie al Nașcu Lozii, Zghicula Crușuvenilor, care o avea îngărțită Nașcu Lozii după răscoala de la 1903, Sfeații Crușova. Multă manintie. După aceea are și alte poezii de care noi nu știam. De este bărnul de Tora, bărnul de poeții se amintă după 40 ținții, după a doilea polem mondial, cu prota poezia al Vanghelului Ruc, al Evanghelul al Pășe. Nu la meu, el îngrăpținul poezii. La alea meu. Și poezia aceea au petrecut una femeridă ți înșea tu Italii și aceea fu prota poezii care noi o știm tare. După aceea ieșiră tu Migdani, toți cam agonia care cam amânat, era Dina, Vanghia Mihai Ciociu, Vanghiu Zega, Mini, Gena Nacosca. Aceea era prota generației care ajungem și te prota oară ne promovă Mini, Vanghiu, ne promovă Chira Manțu la
la congresul de Freiburg. Meacă ajunsim la alta întrebare, cu congresele de Freiburg. Cata cum și alți oaspeții avem auații tu emisii, ordina și știni la aceste congresi, să ne spui nici am țitoara lăsar tu Gian la tău alțele andamusi. Nu mă știu Gian meu, mi se pare că a lăsară toară pe bana tuturor armăi. Mine zbărăscu că nu eram la protul congres, nu eram la cursurile de învățare a limbii care le avea organizată înainte aceea Uniunea de Cultură și Limbă Armănească de Freiburg. Mine ajung și la a doilea congres, care să nu unii în 1988, și aceea este, cum zic, cu femeilor a tuturor activități, a tuturor lucruri ce se faceră, ce se fac azi și ce va să facă și lițește să facă de așa încolo. Este congresul la care mi se pare de prota oară tu istorie îți dispărță activitatea armănească de propaganda românească. Să spuse deschis că noi vrem să scăpăm limba noastră armănească în afară de propagandele și gărțească și românească, că este dialectul a limbii românească, că este dialectul a limbii gărțească. Aveam activiști armâni și din Grății, și din România, și de atunci era Iugoslavia, din Sârbie, aveam toți apruchem că noi vrem să rămânem această timp, susținem limba și atunci lui fu adusă decizia și de aprucarea alfabetului cu care scriem azi, pe care sfeații efortul, sfeații rândii Sfânte și Goate și lipsește surdină, nică manclo, standardizarea limbii, scriarea, ortografia și toate alte lucruri, adusem decizii de iurtusearea ziului națională, de semnele, după care vă cunoștem, de flambura, de acele lucruri. Așa că aceea e femeilor, sfeații și, cum pot să zic altuturii, nu ajunge un mare Haristo, de domnul Barba, cum iartă că au dusem aminte, numai să-i hibă tieta etilor, să dusem aminte. Este omul care face ahtări lucruri, cu aceațile adunări mândii acolo, toți noi, de toate văsilile, și toți alanță cu Lălian, cu Perifan, cu Tiberius Cunia, cu Chira Manțu, cu Iane Manțu, cu toți care eram acolo, toți el Chiro, Sergiu Bela din Grăție, nu pot tu să-i spun. E mare lucru, mi se pare că aceea este temelul de la care închisim, cu care putem să alumtăm. Și Chirolul spuse, și îmi pare că nici am multul o să spună, că aceea cale ți o leapsim, era și este calea îndreaptă. Că acolo nu poate să ne încheadică și nu au tițit să ne încheadică tora, nici România, nici Grăția. Nici Grăția poate zică că este propaganda românească, nici România poate zică că e propaganda grățească. Și noi nu vrem să îmbudisiva lor. Noi vrem mai să susținem identitatea noastră, limba a noastră. Putem să ne căchesim cu frații noștri care bănează cu Grății cu România. Că tu se-și aminti de partea de standardizare, și unde acei oameni ți luau parte bitului la eventul ți apuzini scântinomuri pe partea asta de standardizare a limbii armânească. Cum fu acel eventul și care sminduiește că a avut, care fu impactul ți l-a avut pe Stichiro? Mare, mare. Prota, ideea de standardizare ajunge de la Tiberius Cunia. Un mare om, un om alept, un om cu viziune, un om cu mare inimă armânească, cu multă vreare, un om care mutrea mult largul și care protli duchi lucrurile care sunt lipsite tu partea a limbii, tu partea a scriarii. Prota zicea cum, mică când determinam cum vă țiu alfabet vă suferisim, mutream cât mai mult să nicșurăm acele semnele de acriții. Atunci era Chirol lucrătura developat, nu avea câte calculatoare, nu avea câte lucruri, era cu măchini de băteare. Cu ea era greu, nu avea semne de acriții, nu puteam să băgăm. Și el zicea, cât mai mult o scăpăm de semnele de acriții, atât mai își furba în echipă scriarea și comunicarea. Așa aduc aminte tora de zburăm awaș ni cheamă Chiro cu tachi al galaiți de Veria, care spuse și el Idi aminduiare, că una turlite în grăpseari lipsește sibă cât cam alișoară. Nu-l îngreacă oamenilor să vreau zic că mutrea cât largul cunia și ajung și
după propunerea care o conducea el, acea editura Cartea Română, adică să dră Congresul de Standardizare Bitului la 97 anul. Cât minduia el largul și mintea luntor. Spune faptul că tu gărții, nu știu că știu la înțământritori, că informațiile mai multe era pe gărțești, vă zic cu literii grățești, mulți poate n-au găsit, n-au băgat iergul. India problematică. După ani de zile de deșteptarea faptelor armării de gărții, ajunge tăși la, mi se pare, la 2019 anul, Ianina să nu adunare științifică. Te este un lucru. Cum se standardizează scriarea a limba armească. Ca și vizură ca aua n-anghis na că găsim când comunicăm un colant. Poate nici nu him ajung să că găsim, nu să impunesim, să ajungem la una concluzie, să zicem că ea este creaia lepsim a și vă sibă. Și cu tot ca cât mine o cunosc cu lucrurile. Lucrurile de standardizare și standardele și ortografia și acele lucruri nu dănăsesc cu canoară, modernizarea limbii și împrumutarea și multe alte lucruri. Va să continuează și manclo. Și poate este și chiro, poate și nică nu-i. Să vedem, desi aceații o lepsim atunci este n-ai mai bună soluție, desi poate ceva să lăsească. Matona de oară, până nu aflăm altă concluzie. Lipsește tot să filisească standardele de bitului. Că avem ceva închisită. După acele standarde, putem să ajungem să găsim un colantul și este mare lucru. Mas nu era aceea, noi nu vă sputam să găsim cu frații noștri de grății, care îngrățea cu literii grățești. Quando sono andate să nu hibă zori te angresare, si buli short, ca fi un armând de că mea, bănăm tu diafori craturi, tu diafori văsili, si băgât cam ale short, ti ca fi armând, eu ți doi băneați el, și este una convenție, bă, dus oni turlia de angresare. Dar lihia este că una că bati ini când o turlia de angresare este motrită din perspectivă politică, este motrită ca un instrument. Nu lipsește noi politica. Noi lipsește să nominăm lucrurile care noi ne interesează. Noi ne interesează să putem să ne găsim. Noi putem să comunicăm permanent. Că nu-i mai verbal, nu-i cu gura. Ba să scrie una carte, ba să tare. Avem literatură ahâtă avută, publicată de sute de ani înapoi. Putem să divăsim, este bună să ducem cu un standard, cu o ortografie cu care tu vă năcăghisim care ți vrea să spună. Ca boste când îți pronunță, va să știi cu care literă ți, care boați îți spui, că ea ideea ți-a boați și tăiestul dialectul și talentul dialectul, tu toată limba, la toți armânii. Ștețeana este lipsită, că noi nu avem văsilii, nu lipsește să ne minduim la țea. Nu avem instituții care vă te bagă cu zorii să ai standardul că așa vă să îngrățești, așa vă zdăți. Nu, noi va să avem maș vreare, dar să putem să ne căchesim. Altul nu vrem ceva. Vreare să putem să ne căchesim. Maș când nu ți bagă vără zori și atunci este zori. Ma atunci îți fac mai bunele lucruri. Ca fără vreare, de zori nu-ți faci mușuteață să se ia ușa noastră. Cu vreare, îți faci tot. Așa este. Eta 11 sibă, eta anda sibă și standardizarea limbii apofosită. Tu mai unănina o sită obzățănau, iarai tu un altul eventul de simasi, eu acolo la morminței de armănești de bitoli s-a adunară în scânța armâni și tiprota oară să zborâ hirtusearea a unui zoo național a armâinilor. Când cu un an cam amânat fu apofosit așa masăn în tigini. Să spui niheamă cum vizușațea hopa atunci și cum vezi tora. Nu vizui, noi o adrăm. Noi cum o duchiși, maca? Nu se adunară nici când armâi. Noi neasim acolo să nu simnăm ziua națională. Noi neasim ca stentețea ca un an înainte de aceea, zici că la 88 Freiburg a dus în decizie că ziua națională vă iurtusim tu 13 de mai. Și avantul an, noi de Scopia ne sculăm, să ne zem la mirminții armânești, să ne aplicăm la apostoli armânești. Vizum mirmintele al apostol Margarit, al Dimitrie Atanasescu, să ne aplicăm acolo și să dăm jurat că noi uțănem nică limba, că armânea mea nică bănează. Noi neasim să iurtusim ziua națională și spusim că him tubană.
Nu ne să vedem să adunară nici când armâi. Nu, ne să noi să adrăm să spunem că him armâi. Ațeații de poa să duci decizie oficială na uzăț anul. Este maștea ca de la 80 nau până la 90. Udina activității de fundare a sucesului armânește pit că se bază pit Macedoniei. Toți el că aveam 3 succes registrate, fundate, Scopia, Bitoli și Crușova. Alăgăm cu frații de știp, era un proiect de fundare, un proces de fundare suzată de știp și ne adunăm 4 susate să fundăm Liga Armânilor din Macedonie și acolo le afirmăm deciziile aduse de la Congresul de Freiburg. Nu adrăm altul ceva noi, m-aș spusim că deciziile care au aduse acolo sunt și le băgăm în practică la noi din Macedonie. Și așa închesia acel lucru. Era decizia adusă, noi nu avem altul turlii spinduim. Aceea este chischin. Lucrurile sunt mai largă. De la Vova, lucrurile sunt mai largă. Ne asemă toții, nu eram mare grupă, eram bără 50 din și nu pasaram, indiții și eram. Ne adunăm, ne asemă toții, însemnăm ziua și dea din căbare ca noi apurchim să iurtisim 13 de mai ca ziua națională. Că știam că ația lipsea să ajungă un ziua peste tot. Deși vără o practică ziua națională, deși ația îmbălisește ca termen politic. Nu știu, ația putem discutăm. Și mine nu am problemă că nu vei zică ziua națională. Lasă-i zică mai ziua armânilor. Și la să facă ștugății. La să chemă națională. La zică ziua armânilor. Și ația e naimă mare lucru. Tu care vă iurtusim și vă recărsim cu limba, cu adesli, cu cânticul, cu jocul, cu averile noastre. Zidem, desi vas fac acest lucru peste tot. Natura zjurtăsește tu multe locări și ini troarăși meslu mai, anda vas avzăm hăbărti tahtări iurti. Adusă și aminte de fundarea Ligii Armăilor și să știm că și un de acei miliusiră și prota partii politichească partii armăilor din Macedonie, țin chiar două, minduiești să că adusiră a este organizații, pistichiro. Dau grupe de lucruri care le băgăm, tu dau grupe apandaserle. Te că chirolul când lucra suțatele și liga ea un chiro, și chirolul de care ascundă un partid și după aceea nică un, dau partidul dau perioade care au, cum zic, alte turlii diferite rezultate. Cu fundarea ligării la Năudzăț anul, suțatele luar un irușii de lucru, adrăm lucruri de semn, pe tusiră, de prota oară scoasem reviste permânești, de prota oară grim permânește, adrăm emisii la radio, la televizie, cum zic, vine chirolul, intrăm în Constituție, căftăm drepturi politice, un pricănăscuți ca minoritate, tu Constituția statului. Tot cel chiro, anul Năudzăț mi se pare, zațele de izmăciun, usimnai căftarea tu numai Ligării Armânilor, mine eram secretar al Ligării, propriul secretar al Ligării Armânilor din Macedonie, usimnai căftarea până la Parlamentul a statului, la aducerea Constituției armânilor să se da idile în drepturi ca cum le-au toate alte minorități cu statul nostru. Și cu aducerea Constituției un mes mai amânat, armânii intrară egal și pură băgați cu numai de armâni pe macedoneaște vlase, tu Constituția statului aduce aminte tu preambulul nostru. Cu aceea le amintăm toate în drepturi care le-a pricat, adică tot cel chiro le avea toate alte minorități tu Macedoniei. Cu aceea deschiseră nau căliuri,
după femerite aveam activități de căftare de scritere sculii, la nauzăți trei Iancu Ianachieski, Vlahu scoase gramatica armânească simplă și practică, la nauzăți ținții deschisim învățare facultativă a limbii armânească. Sculiile de Macedoniei deschiseră ușile și închisim învățarea a sculiei. Că ăsta era mare lucru. La nauzăți trei, mi se pare că era Tubrumar. Tubrumar. Nauzăți trei. Dea din căftare până la sinodul la biserică ei macedonească, să ne dăm dreptul să fundăm unei eparhie armânească. Era dată la adunarea sinodală de Ohrdă, eram de adun cu fratele meu Iordan Tărța de Ohrdă și rezultat nu a avut, tibare jale. Ma voi zic că sfeați altul ceva. Ajungem de apa, ajungem parea care era petrecută și ajungem prostii prețe care cântă permanește și deschisem liturghii permanește. Intră un preftutul biserică de Bitoli, timare jale, multe lucruri după aceea, a căsară îți ducă înapoi. La nauzăți ținți zici înghesiți culia învățarea limbii armânească, la nauzăți 8 ajungem Republica Macedonia o să-mi dă harta europească de limbile minoritare. Era, cum zic, cu o euforie, tot cel chiro, cu mare harau, s-a lăgat, toate susțatele lucra, țineam festivalele cântiții, deschisem festivalul Fântână de Malmă, scântarea cântiții, multe lucruri. Partea armânilor din Macedonie spundă da unii și una. O fundăm, tot cel chiro nu minduiam, cu Dumneartul Lălinați Iurihița, cu Pero Nane, era țin care vrea să adrăm partid politic. Vă zic, te ții minduiam noi, vorbesc cu noi trei, te ții minduiam că asta e lipsit partid politicescu, de aceea că fură absolvate multe întrebări în drepturile care le căptam, care puteam să adrăm ca căptări prin una societate civilă, prin una suțată, una asociație de suțăți și cam încolo. Mindeam că căptările politice imaginii vă să realizează care să avem partid politic. Mi-aduc aminte tora, fără ajutor, nu pot să aflu tot cum era tamam Isa, care an era, mă știu că ninte da unii era, la neaudăți ținții, la neaudăți 8. Discutam la ligă întrebarea de fundare partid politic și decât noi trei care i-a adus aminte, Alanța zicea că nu ne este lipsit partid politic. Și gine, așa s-a dus decizia la prezidenția ligării, așa fu. Când vine realizările, cum martiri pe un alt lucru. Idii oameni care zicea că nu lipsește partid politic, era candidați de deputați pe partidele mărgărești. Și atunci ziceam, cum voi arăți tine românii, îți ducă tățel partid, tine zicea că nu lipsește partid. Așa sfrimtă lucrurile și la da unii și un, adus în decizie în iniția ca va odrăm partia armânilor și așa fu. Cu mital papul de iată în cap, lodrăm partidul cu mai bună vreme. Nu zic că nu sfețeră buni lucruri. Sfețeră buni lucruri. Am ațeale lucruri, după părerea mea, tora, las iartă cei care mi-ascultă și care să nu mindească așa o să spună ea, este părerea lor, eu tora zbărăsc cu părerea mea ca scopul cu care fu fundat partidul nu fu realizat. Noi amintăm multe lucruri, am lucruri care și nu aveam ca și care ananghe desi le amintăm. Ca să aveam 2-3 consilieri tu vără comună, tu consiliul la comună ei, și ca să aveam 2 directori, tu nu știu care firmă, aceea nu-i doar armânamea ca armânamii bricul. Aceea că acel partid șalantul care spundă nică nefitrusită este dinoară ca să aibă opoziție dinoară și acel tot ca protlu, daule partiduri, băgare oamenii la lucru. Și tora este chirolul când oamenii minduiesc cu practic, vine chirolul când o bănăm mult greu,
tora e România, ti noi America, e ca Gărția, ti noi America, noi him tihilaica cum era bărchiro alții nu era bun, și tora duneau să arăt și îți vindu-ti un bursă, un lucru la lucru, știu ți. Ațeale lucruri ca băgare la lucru, nu-i mare amintatic ti noi. Nu-i. Și mă gândesc că de atunci lui partiile îi muriră stuțăsle armănești. Mănesiră, după părerea mea, mănesiră activitățile a suțăslor și chirum ațeații lucram a îndițălii. Lipsește un partii azi, un partii a armăinilor, ți lipsește să dară azi acolo. După mintuirea ta, sigur. Bine, ți-a zbărâtă la partid, că eram acolo, cum zic, ma nu opru chiar mintuirea, spiamă că alanță mintuia mai mulți altă turlii. Chirolul spuse că noi azi him acolo iuhim. Noi, după părerea mea, care nu li căptam, adică nu li lucram mai este lucruri în lideder. Noi li să căptăm mai și un centru cultural cu care vă să adună armânii, diuții do, când o zănească copia să știi băioare casa armânească. Noi nu căptăm. Noi nu dănăsim să căptăm un deputat care o să zburască problematica a limbării armânească. Ei de alihe, ei nu dea direct cu linguricea. Le avem tot în dreptul și avem și consilierul ministeriatul de învățământ. Avem redacții la radio, la televizie, avem tu ministeriatul de cultură. Am rezultatele spun că mapții în ciorbi zburăsc cu limba armânească, mapțele manifestații culturale avem, mănisii chiru folclorul, chiru festivalul, așa că nu ved că aduseră mai multul hâiri decât ți avea în entități să vă fundat. Ok. Și după și alte mintituri de la alte craturi, să aducem aminte și anul dau ei trăspră, anda de awații, de România, vine un om, ți așa, ca te ciudi, iadră armânii români de piste, de Iucido, cum e număsirea acolo, un om, și știu că tine era acolo unde ți iadrară protestul de un ahtare lugurii, cum fața hopă și cum o vezi tine este lugurii. Era acea manifestare a ducherii mea toțel chiro. Și atunci lui istora așa Mindescu. Așa Mindea părinții mei, păpânii, para păpânii, de tot țineau petrecut, țineau spusă pântora. Noi him armâni. Nu puteți sim altul ceva. Alanță poate să dară ți vor, poate să că ți va. Mini duchescu așa și mini spus așa ți duchesc. Ca fi un armân lipsește să spună ația ți duchești. Altul ceva nu captul, nici voi de altul can. Nu voi mine el să tinisească mai multul decât eu tinisesc el. Mine îl tinisesc cu cât mi tinisește. Noi lipsește, noi să nu tinisim prota, așa vă nu tinisească și alanță. Mine mi doare, ți te-ațea nu a avut proteste toate văsilii. Ca și aței armâni de toate văsilii, tot și lipsea să spună că, cum spusim noi, nu him români, noi him armâni. Noi him idia aproape cu surin, verica, misticați cu sânzul în jumătate, nu știu cum vă zic că, și cu românii, și cu grestii, și cu srăchii, cu părgădii, și cu arbideși, multe ori. Ama noi him armâni. Ați, nu știu, Viorel Crăciun, ziceți-vă că era idgiul Chiro, anda putea sibălu ursița armânii de acolo ca etniți români? Era idgia mabeti, idgia minari, toată chirostea este lucru. Nu. Este când noi eram precănăscuți numai și ca minoritate. De la 2002, după conflictul care fu awațe la noi tu Macedoniei și alăxarea Constituției, gradul, statusul de minoritate ți-l aveam tu Constituția de la Nauzățun, fu alăxit și noi fum trecuți tu Constituției ca parte de poporul armănesc. Asta o știu, Pricunoșteare ca him poporul regional care bănează tu mai multe văselii și au him pricunoscuți ca parte de poporul armănesc. Ați Viorel a întrebat desi fu vără hopă m-a amânat când e neavră mintitură decât românii de vrea să ia dar pe armânie de acolo ca etniți români, țiva tare lucruri. Întreabă Acea spații daima are mai multe activități și evenimente care ajung
până eram noi suportisi la Liga Armânilor și până eram la redacție, până aveam responsabilitate și posibilitate să pot lipitrec toate lucrurile și să fac reacții, le dramați ale lucrurile, evidentam și le spuneam. Tora ți fac suțatele, este întrebare cei care tora sunt pe la suțate și la conducere. Mine știu că tot cel chiro, noi căptam nu poate să ducă, să zicem, nomnul de colaborare în domeniul de cultură, anamisa de Republica Macedonia, tot cel chiro, azi Republica Macedonia, Ditorațele și România, tu care vai bagă armândii ca punte, ca parte de poporul românesc. Ei aduc aminte acea hopă. Ei poate să dară contractul, poate să dară cum zic, colaborare, ma anamisa de Macedonii și Românii. Nu armânii să bagă toți aghelul. După aceea aveam căftare de care nu simnă contractul acel. Avea căftare de partea de României să organizează să dară Centru Cultural Românesc. Și noi lăseam, ei poate să dară Centrul Cultural Românesc, dar nu te armânghi. Ei și dară te români, care să aibă câți are România, las la dară, nu avem noi ceva cu aceea contra. Este bună să aibă, mai vor Macedonie de oa, să înveață cultura românească, sculile românești, muzica, țisibă românească, o să înveață, este bună, că se nu. Ama nu peste trupul nostru, nu zică că noi him. Noi aveam activitate care cum trecea de oată să ducă să facă propagandă pe la noi, îți ducă tot Arbinușii, trecea pe Macedonie și trecea la suțatele armânești. Și afla că te vără de cei rusii, să facă moabete ca să-i arătă că noi fim români. Vrea să dară zilele de cultură, tu care aducea oameni de cultură, pe care vă spunea că, zicem, de exemplu, unul de Băroan era ca frații Manachia sunt români. Nu poate să spuneți chirături. Cum poate să zici că sunt? Băga ficiori care avea betisită Academia de Artă, de Muzică de Românie, scânta și zică că este evenimentul românesc. Păi duceți un cântător de operă de Românie român și scântă românește și la slavă cei care vor scapă muzică românească. Ți-aveți voi cu armânică, ți-ai misticați pe țeghelă. Multe actări lucruri, cum zic, aceea este politica care, după părerea mea, politica care nu dănăsește, care te amărtie, nu dănăsește. Nu vine zic că nu are hâire, România nu are hâire de aceea. România are znii de aceea ți-o față, de aceea că e chiar și armândii și chiar și aceea ți putea să aibă buni oaspeți, adică Cuțurin Verica, vără oaspeți de oa, care va să aibă simpatică România, că mas va să te ajute. Dar așa ce să ai? Cum să zburăm? Ce să zburăm? Ei ved că nu ar masă oameni la care poate să sună pe ușii, să la proache zică că e român. Să-i sunt toți ei indoctrinați care i-a pruchea. Și aceea va schiară. Era cam auși, tora va schiară, nu i-are. Betisi lucrurile. Am mai problema că masă nu da susținere ca armâni. Atunci o ne bagă chiadex dacă găsim cu frația noastră de talante, Vasilii, și nică malaie. Când un noi ajutor instituțional de la stat, e că este nic, acană nu are altul să te ajută, atunci îl mânisesc cu toate activități. Pe narga va schiară și bănul de tineri care știa și poate să spună nistor. Și nisli nu are să înveață limba. Atunci lui care hâire va să aibă? Hâirea lipsește să mutrească ca toate alante populi civilizate. Lipsește și statele de Balcan să mutrească în cheamă pe statele europești, care da ajutor de scăparea a culturilor, a limbilor, a nislor popului, care sunt tot pericol de chireare. Nu chiar una cultură, una limbă, ca fi una limbă, ca fi una cultură, toți avem îngrăpsită, toți avem cântată, o avem ază. Este avere a mușuteațilei, a gărdinelei culturală a lumii. Aia este naima marea, cum să zic, naima mare încherdul care poate să aibă și noi toți de adun. Aceea ți poate să facă sim mabuni și sim sănătoși și zbână maginitul. Așa, mi-a adus și aminte de anavra de protele emisii la televizie și la radio pe armânești. Tu inar canda în audăță 1, a închisir protele emisii, știni erai a celții li părăstăsea, li prezenta a este emisii.
cum era închisită, cum aflai materiale, că azi avem ahâtii hâlăți aproape din noi, putem să aflăm iții, vrem, câftăm din oară, aflăm informația, cum le îndrizeai emisiile și cât de zoriți era sadarea ți apă răstăseare. Sim să vă zic, mult greu. Pentru că tora este lișor scapsi informații, este un lucru. Când îți zburăște un chiro, când nu avea internet. Nu știu de bără va să râdă cu noi care să spunem că avea un program din Mirța, atunci te făseare moabete pe internet, și avea cafeneați de internet, specializate cu udă, la care intrate a spus moabete. Nu avea că tora, Google nu era developat, nu avea informații, nu avea Wikipedia, nu avea ceva digitalizată. Era mare pe din Prota noi căftarea emisiile aveam dată nică de la Nauză sau Avum îmi dau emisii la care ne ziceam ca oaspeți la programa pe Brăgăreaște, pe Macedoneaște atunci lui, la care lipsea să învățăm cum duce, cum lucrează și așa mai încolo. Cum este la noi armânii tot nu duce tot lișor, știi, așa, ca apa scură a raței. Noi tot nu avem câte vără cheade, câte vără în podiu, câte vără în gărnie, știți, în sus, în jos, și ca toțel că era, cu toate că aveam entuziasmul și vreare, aveam și fără lucruri și până tu minutele de Sony nu se știa care vă ducă emisia. După eram mine, Dina, Chirața al Boșcu era una singură jurnalistă cu diplomă atunci lui care lucrat în televizia macedonească și aveam un armânt ton mastur Tachi Ciuc. Aței eram, ațeiții lipsea să o drăm în vișe și închesim. Știu că năutăstile dră Dina, mine le luai tu mână 15 minute înainte să intru tu studio. O dus și șefa aceea care era la năutăstile de la programa 1. Decizia dă să-i santa tine vă duți emisiunea, tine o să se tot mai tine este talentă. Era la noi Crăciunul față de 7 de ianar. Yeah. Și noi emisia Prota o dăm tu 9 de ianar. Și ca unul singur suplimentul ți era toți aia emisiunii era de Chirața al Boșcu adrată cum se urtăsește Crăciunul la Linas Virghițu. Era registrată. Cum să spun, era mult greu, numai așa țea. Noi tot e mult cam altutului. Oamenii nu pot să găsească. Limba armânească o aveam limbă din casă. Limba armânească ne era mai cunoscută decât limba oficială. Tu limba oficială bine și spulile ghivăsiți mie de cărță. Și este limba nu aveai ghivăsită nici 3 rădărici permânește. Și lipsea să ghivăsești în noutăți cu toate zboară moderne de azi, când trebuie cum lipsea să spuni. Când o șizui tu studio, nu știu de ce trimburam, nu-ți vedea aceea pe cadru, am mai știu că cu zânuclile vă mutam biroul pe care ședeam. Lumea tută, când o lăgri bună seara armoname, cum să spun, era prota oară în lume. Nici nu aveam radio deschisă. Direct închisim, că la radio era altă ceva. Era mai lișor că nu te ved. Nu te ved, nu ai câtă trebuie, este altă turlie. La televiziune era altă turlie. Și nu era lișor. Din materiale era mult greu să afli. Nu aveai oameni care știu să zburască armânește, mulți psăi, mulți era arșini, mulți nu vrea să zburască. Era mult greu. Ama ne pedipseam, căftam, că născum mulți armâni. După adusem alți oameni, vineri alți fciori, tineri, soța noastră, ulărzim redacția. Caraua era mare, de toți. Așa că, cum să spun, era greu, mai era mult umșat. Cum ești cu perifă, încă mi duchesc că adrăm un lucru care astăzi ziua bănează. Aseale redacții după aceea ne împărțăm, adrăm acordia redacției la radio, că la radio închesim tu 8 de marți. Auzați? Știu că lucram, emisiunea era registrată și lucram tu 7, apoi emitată tu 8. Și Crișcu, redacția adus în mulți fciori, acolo era sculie. Acolo învăța, nu ca mine știam mai multul. Și noi când știam, de lansă, știam mai multul. Și învățam toți care cum să îngrățească, care cum să divăsească, care cum... Din nou, toate. Avea un entuziasm, un miracol, cum să spun. Dispărțăm de pare redacțiile
era mult bun. Acum când îl spui cu nicucirea mea de ază și că nica mă mult așa, cum să spun, vrea nu are margină. Este muito chato minha cabeça aminte de nicuchirea ta. Stricăm la alanta întrebare care ține de ancorânarea voastră, care ti prota oara acolo, spații pe limba românească și cu prefsar mâini. Cum se face aceste lucruri? Cum poți să-ți facă de alechea? Hey, cum zici, dar neapărat, nu are lucru ce poți să facă masa e vrea cât o junți. V-ați vrei. Vrerea mea, vrerea noastră, vrerea mea să față vrerea noastră și ăția vreare nu avea margină. Noi vrem să o drăm ăția și zicem că vă o drăm. Nu era lișor. Nu avea cărță de băsearică, nu avea preț sau a. Ama noi închisim. Pentru drept căptarea, le se părea la arhiepiscopie că este și caie. Și zice, nu e problemă, bă, ți vrei tine, află un preț armânt și vă o drăm. Eu ziceam întreabă, eu nu știu se eu să aflu preptul ăla, de-aua, deși de eu am, eu să aflu preptul. Care tu chibă de-aua, deci vă sibă de țeanei. Cum? Eu de sibă, deci vă să aflu un armân, că avea armânia o prepsă, am aței nu știu armânește, nici își cântă, nici își studiosească pe armânește. Noi, toțel chiro, că eram, câte este minări, eram implicați și știam că toțel chiro, tu România era dus dumneartul a putea veriga. Deci depiseate preftul și știu că episcopul Călinic atunci lui îndrezea, preftul era adrat preftul și iertat lui Papa Anastase Fotu. Și mine intrai tu contact cu ei, îi întrebai de ce văzină, ei căftară izini de la episcopul Călinic și el nu dea de cuvânt, mă zea vlugii ca poazină și ar bănea să depisesc cu mine lucrurile la noi. Atunci uite prota oară și zuidea studiai termenele cu care să învățești una carte de băsearică cu aseale titulări cu numele care cum lăzăți, cum îi tinisește, cu toate semne de adreună căftare și îndustrie vă vedem. Bună. Azi panda se va să vedem, mâine va să vedem. Nu are. S-a bruchea, nu-mi ei, nici nu spun ceva. Și unul ziu, Iscol, meni știi la arhiepiscopie, la sudea, la ușine, pe chiar ți-a și eu duc să întreb, ce vrem cu să lucru duci, că tai meni să vrem încurnare permanentă. Am știi, tora, noi nu știm cum poate ația, mi-a desi poate altă oară, vedem cum o adrăm, că nu are cărți de aua, nu are preț de acolo, nu are... Și meni, iartă Dumnezeu, dar e una minciună atunci lui. Știi că atunci nu avea internet ca tora, ca putea să afla tora de are. Și îi zic mine, a secretarului, a sinodului Băsărichescu atunci lui, tora este disput Magatangelul și cum îi zic. Și îi zic mine întreagă și eu zici vă să spun un lucru. Mine zici vrerea ți oameni este, ea se zici de părinții mei, de papul și armasă de iată zici. Și mine dez bordă și am mare vreare să mă încurun cu prefsar mâini. Și eu întrebai și episcopul Călinic care dea de zuhii ca să mă încărună prefsar mâini zici. Îmi zice, este un lucru. Bună este să da, că atunci lui băsearică măcedonească, nică era băsearică șizmatică, nu era pricănăscută de ante băsearică. Îi zice, episcopul Călinic îmi zice că masă da panda să pozitivă, bun. Și mas nu, noi vă zinim și în casă vă te încurunăm. Băsearică este acolo, este omul și pătează. Nu-i băsearică stiznire și casa, eu vă te prache coții. Mas, tu ia o drăm. Și odăși, mas nu vreți voi să ne deți în dreptul, deci, Călinic vă înhină oaspi la nuntă, deci, privat, vă încărunăm tu casă la mine. O, cara șerpitară, cum se poate acel lucru? Nu se poate acea. El zile că este un episcop de băsearică pricănăscută. Nu o dare acea șine. Tora vă spun mine arhiepiscopului, mâine, păi mâine, ina ca vă țăgrim, vă vedem, vă îndrizem lucrurile. După 2 zile, ingres cu ei la Moabet. Fații, nu e problema, când vrei nuntă sivă, tu protul de mai. Protul de mai. Tu protul de mai, fații nuntă, vineră preții tai verigă cu Anastas Fotu, cu tot că ninte ațea niscând să-și de noi, țar mâini nu pistițea că poate să facă lucruri.
Iniția paputai beriga, besanta, de cum să stiniți din mine mâini când îmi zici minte că nu-ți faci lucrul ceva. Și ziceam, ori atât, taci eu zici, că așa ne gream pe numă. Zici, cum nu-ți faci când eu de la dispot, ință și zici că lucrul betesit și niți. Și vinere, se adunară, pe lângă oaspeții adoși, avea mulți oaspeții curiozitate, era prota oară în coronare permanește. Și mi cântară de domnul Nicuchiră cu Maria, simți prețul. Țimișorat, Meață, vedea de răvluhie bună că am intrat și doi ficiori mult buni și zvăhărsiți de ei, zvăhărsiți socrii, cât cam aonia. Și ne spusești că o alăxiși paranuma armânească a ficiorilor. Cât îmi îndoiești că angreacă un actari alăxeri din numă și care azva vâră sadară este lugurii aclot, Vasilia voastră, cum poate sadară tora cam alișor? Nu îngreacă alăxarea numele. Îngreacă apurarea identității. Alăxarea numele poate să facă care cândva și cumva. Tu niciună Vasilin nu ți-a dat problem, m-ați vrei să te faci bine de acel stelian Ramadan și nu știu ție. V-ați dat, poate primi să hăți. Este întrebare la apurarea identității. Noi nu alăxim numai ca să alăxim numai ca să spunem că chim altul ceva. Noi vrem să turnăm paranuma armânească ca să vedă, să duchească după număr, după paranuma că chim armâni. Tot el chiro nu era lișor. Voi să spun că este un om care toate lucruri care le izbura aflat la armâni. Când ne ziceam cu activitățile noastre să-i deșteptăm, să lucrează, să dară. Le dățeam, nu vă zic nici un lucru să adrați voi care nu l-o dar mine. M-ați zic că lipsește să o drăm că e bun, l-o dar prota mine. Dar nu ziceți, în viață vine să dar și o dar altul ceva. Nu era lișor tot cel chiroca, sânștea de democrație, sânștea de drepturi de căftare. Și nici când lucri, și nu tricură. Voi să spun că tora asta e una distanță de 30 de ani și cama. Istoria vă să spună, ți sare faptă, să lăcire de tuntului multe lucruri, tora sunt alte condiții, ma tețeiții nu știu, mine-nică escu cu dau nume. Noi cu Nicuchirea de adem la nauzăt să doi căftari să lăsim numele și nu ne de-adem. Și atunci lui eram și cam apres, cam cu foc, că eram tineri și gândeam că toate lucrurile vă le îndrizem. Și când găsi și alță soța mei, oaspeța mei, zda căftari, să vedem desi este ținutea de reanea ca pandasi, desi delihia ca este accidentul, mai este politic. Păi vă spun, aname să de erași dumbiar domnit al papul. Și mine i-am doi ficiori cu unul părănu. Și mite avea ficiorii cu două părănu. Era curiozitate și ația sfeții. Aveam cumnatul care de căftare, aveam alții doar să duc aminte. Ții sfeții, la toți unificată a pandasea. Nu-ți da în dreptul să lăsești numai ca să aibă probleme cu circulația juridică la instituțiile statului. În formulare care nu ține ceva, nu are cană și măsima, ideea de pade și te-a lăsat ora, v-au dus procesul manclo manuva, test la judicată, manuva, test la alte implicații, va să aibă manuva și manclo. De-aia din tustismă și nu puteam ne întesnițem. A avut un interviu cu un om de la Vasili, la care, voi zic materiale care ar rămaseră registrate, că mărturii la care el spuse că aceea era politică statală. Dăse era tirolul acel la nauzăț 6-7, nu știu care era. Dăsea că lipsea să lăsească nomul numai și paranuma. Cum va sibă. Și el dăsea că mândea că zburaște cu Macedon, că numai era slava mea. Și dăsea, știi, toate poate, mea este, dar cu cei avem crepări, cu o lanță crepări, cu nu știu ce, și tora dă-se înșidă, și nică unul lugurie, dă-se, să-i creapă numai, dă-se, înșidă în doi, dă-se armâni, dă-se captă să lăsească, și înseamnă, aha, ce-s feții?
nu știu ce, nu mindim, zice. Ce mai să dară, sunt obțini, n-au putere. Asta vă răzăsea panda acolo, băgăm cât de zățem, zice, și care ți vă ducă la judicat, ce vă să dară? N-au ce să dară, sunt obțini, zice, n-au partid politic, n-au este, n-au ațea, nu poate să luăm, nu? Mine zic, bre, ațea, nu e discriminație, zice, cum mă și zici voi, pătrat? Am acum, cum zici, puteți și să duc? Și el șefe, ți-l dă năsi. Zici, mă, nu e, cum nu-i tora zici că e asta? Nu zici. Apoi zici, eu am zis, apanda să la mine, tu pe acasă, ți-l vreau să zic. Cara să preasă, mai una încăceare mea. Am tichi atunci lui, aveam oaspeți buni, eram rotul acreditat jurnalistul la Parlamentul a statului și ne-aveam cunoscut și cu atunci ministrul de apărare Toțel Chiro de lucrurile dinăuntru și el de-avea zis să mă pișicai când ședeam la Parlament și zicea, masa ai problemă, grea și masa ai problemă. Și așa că acel lucru, între cum acolo, am o problemă cu numele, nu Alexim, nu putem să adrăm. Și în de la panda zic că nu e problema la fciori. Masa aveți fciori, măni, fciori, când îi bați tu evidenția matriculară, poți să bați ca ți vrei număr. Te voi nu-ți poate, mă, fciori de spate. Bine. Ajungi Chimea, nești mine era lucrul paraptunica, deci țin minte căftarea ți cum dusești că la fciori nu are să aibă probleme. E nu are. E deci, și fetă, voi să băgăm cu tare și tare paranum. Bună, macă, nu trecum. Nu trecură 2 ani. Ajunge Iorghi, ne-a macloții, iară nu mi-a proache. 6 mesi de zile nu putea să-l treacă pe evidenția matriculară. Nu putea, nu vrea. Până nu furisică vă dau la judecată, nu trecea. Când furisică vă dau la judecată, că nu-i dați trec tu evidenția matriculară, nu poți să duci la iatru, nu poți să duci, nu știu eu. După pas prinse că ți-a tățiu, ajungi la pandă zica, poate. Și așa, fciorii îi băgăm cu părănuma armânească. Ma după aceea să lăxi, ca cum zic, și nomnul, de apoi de aderă în dreptul ca fi un poate să o lăxească. Tora e mult ulișor. Noi tu chirolul, tu care tricum, tu care zburam ca avram lucruri bune, lucruri înșate, cu drepturile care le dea de rătul mătevălei. Amendăm în dreptul să avem documente personale tuti pe limba armânească. Poți dai căftare și îți iai carte de identitate, pașaportul, buletinul este permisul de ducerea maxi, tuti permanește. Vrei să iai un extras de cartea matriculară a fapților, în gurul naslor, a multor, ți tuti permanește. E mult ușor. Maștii ți ună căftare îți da și conform cu acel nom poate să amintă în dreptul să folosească paranuma armânească și așa toarnă la numele armânești. Cât știtini sunt mulți, ți-a drara este lucru? Nu. Are Tirolul de fonitora, are baiacul. Are și mulți cartoria noștri ți turnară paranuma armânească și are mulți care îți toarnă tora la paranumele armânești. Și ați ai un lucru bun, ca adică după nume vezi tora internetul, cum zic, chindisit, un chat, vezi nume armânești, paranume armânești, știi care de care taifă este, care de cui este, cum este, de este. Așa că e bun lucru. Merisește și bun și tinerii lipsește să ducă este lucru înainte și aceții nu sunt soția lor, soia lor, să-i cândăsească, să ajungă, să toarnă, ca să poată cunoască. Noi avem tot exempluri, nu știu, nu mă gicănii pe așa de jgumanii și nu știu care, alții, să adună familii întregi, zice ca, poate nu ne știm, timp în 2-lea, 3-lea, 4-lea custului. Mă zice, tu jgumanii ne adunăm cu tade cafine, tade seară, să ajungă unul sudinși. E bună să lăsească numele și stoarnă la numele armânești. Ia, și cum zicești și că nu mai este un semn de identitatea ta, identitatea armânească. Un hop ai spus că limba este apărătoarea a identității. Cât eu minduiești că acasă închisești este identitatea armânească, tu care e bănămață, un străinghi. Cât eu închisia. Definitiv, eu ești tot optimistul. Optimistul. Armâna mea este închisită pe bună cale, cu tot că este tu mare periclu. Ca him sprândiți, ca him împărțăți tu văsilii, tu singuri, tu cum vrei zăliu, din multitudini, de politică, de nu știu ce.
Armâna mea este închisită pe bună cale. Pe cale să scapă limba armânească. Pe cale să țină identitatea armânească ca avere a lumii ei. Că avem cu ce să ne perfânsim, avem cu ce să ne spunem în lume. Avem să ne lăudăm cu nume de armâni care au dată de civilizația a lumii ei, nu mai știm noi. Când o aducem aminte de Mihail al Pupa și nu știu care, nu zburăm științeni a lumii ei. Avem cu ce să ne lăudăm. Avem cu ce să ne perfânsim. Și avem un muti și avem tițiți bună. Este pe bună cale. A este ți cu democrația și toată tehnologia care ne intă. Maș poate să ne ajute. Tora vas neacă tuti tu balta celai, tu pătoclu de lăschi, vas ducă tuti politicii vechi la care se afla a cățămachi, ta să ne încheadică, ta să ne calcă, ta să ne vatămă. Tora cană nu se gândește, zică că vrem stat, că vrem guvernul Vasiliei, nu știu ce. Nu. Lumea tută, locul tut, planeta este patrida noastră. Patrida noastră este limba. Să ne aflăm de iuții două, să zburăm, să ne căchesim, să cântăm, să plânzem. Va să zburăm, să cântăm armânești. Să plânzem pe armânești. Mirgulusim. Ama, mai multul de tot, să ne tinisim, să ne vrem, să bănăm armânești. Atunci lui nu are pericol. Tot pericolul la scară. Și mine este optimistul că e pe bună cale. Bazină, noi tineri, bărnuri de tineri armâni, după noi reușim și așa este arada, bazină tineri armâni își vă duc armâna mea în inti. Armâna mea nu chiar. Bănează, își va zbănează. Așa da Dumnezeu. Mine și mine. Aduseš amintim anintime de acel festival Fântâna de Malmă. Tine a îngrăpsit mai multe poemati, se ajungi răsibă cântate, tu ai este festival și mai multul se apremi tu ai este festival. Cum fitursi ideea de Fântâna de Malmă și are azână de ta ducă el mai largu? Era chirolul de renesansă, era chirolul de harao, de entuziasmul când lucram mult și când ca fizu fitrusea câteva idei. Anangea te ducea la mindueri care poate manite nu te aflai. Zăsim, era greu să dai programă. La radio, tihia noastră, avea înregistrate cântiții armânești de cântători, nică de la 1946 se pare. Era doi cântători de Crușoar, Cocioștabe, nu pot să aduc doar aminte, toți mă greșesc cu bără, de este parte de la Scopia era cântate de pe la ținzăți care am luat toți la șeizăți, la Linas Iurghița, Tegol Tujar, Maria Lalinas Hisa, era Luca Halenlor și mulți alții, avea înregistrată nu zic doar sute și cam, avea cântezi bună tu fonoteca de la radiolul Măcădănescu atunci, de radiolul de Scopia. Și ne ajuta. A mai era țăni. Noi vreau să creștem că am fi programa, că eu la Nauzăț doi, mi face redactor șef la radio și programa de 15 minute în zi, ajungem să avem jumătate, 15 de minute pe săptămână, ajungem să avem jumătate de săcate în zi. Aveam 3-4 de colegi, ciori, atunci și ne lipsea și cântiții nouă, ne lipsea materiale, ne lipsea tot. Și ne gândim că este bun să dăm nouă cântiții. Toțel Chiro era născut, era tu Chirolul când avea aname și era zis numai și la armâni, mamutul la Macedoniți, la Bărgări. Costa Mina. Era cu numai slavizată, atunci lui era Costa Numovski. Și avea adrată, dau concerte la sala oață, că era mare Scopia, un bludui Duneau, cânta pe Măcădănești. Și ne aflăm cu el, vine la Suțata Cloții, adram moabete, cum să adrăm festival. Acei care era mai auși din noi, la Linașa, la alță, vrea să registrează cântării vechi. Noi cu Costa îngricăm, ne cheamă că bună este să ai de vechi, nu zicem că nu.
Am mas vrei să developează, să lucrează limba avansandare și n-au. Dumnezeu ți ascultă tora, nu putem din oară să dăm jazz, rock. Am putem să dăm, este folk ți le dară tora, bărgălii cum le dară, să dăm și noi actori aproape, mintim de cheamă să ducească tinerii. Și așa închisi ideea că ăsta să-i vă și închisi și sfeții. Și Mihărșescu că adrai cântiții care își cântă la armănami, Mitcu Arabci cu Junior Mânchim la premia ună, avea una cântătoare de la Suzana Spasovska la premia Dau, Iub Ciotașcov la premia 3, la premia Hieme, vine Radă cântă și la festivalul și a premia și multă Mihărții, și că ațeali cântiții armaserăm și ati cântiții și este bun iară să dară cum era cânticul Miniescu maș armână. Așa, ațeali cânticul Elena Hieme. Arina Diz ducă mă largo este festival? Vrerea mea este, voi spistițescu că vă ducă mă largo, m-aș așteaptă voi că noi entuziaști să cață de lucru. Spistițescu că vă ducă înainte. Spistițescu, voi spistițescu. E care zburând de entuziasmul și de lucru adrat tialță. S-a spune că un om has să fi spiritual numai că minduiești la el și la alță, am așadar în lucru tialță. Pistipsește că societatea tu care bânăm azi lupinzi omul să minduiască maș la el ișiși? Nu, numai ștora. De tot na, omul este faptul zbănează cu alții. Omul nu-i faptul zbănează singur. De-andea fetursieta. Mă stătunăm la piste, Dumnezeu zice, adră bărbatul și adră iarea lângă el, suțată. Ca nu oară omul nu fu singur. Și nu este faptul zbănează singur. Știați-a? Cum dunează, ama cu minduiarea, să nu mutrească malargul de cutarlu a lui, a taifăiei a lui. Nu-se poate. Aceea este taifa de căruna, aceea este soața nicucira de nicucirlu, aceea este fratele cu surinlu Alantu armând parte de populul meu, de familia largă a mea, acest vecinii de familia mea, de statul și aceea este lumea tută. Nu putem un fără de Alantu. Toate acele relații, maș vrerea poate să-mi ducă înainte. Asta este. Ca și să facă, ca și cum să o lăxească. Cu toate este bărduvăle țină le aduce bana modernă, tu care aflară că v-ați bagă formulare de părintele numărul 1, părintele numărul 2 și că poate să facă, să lăxească cândva, cumva, acei chirături sunt în modă și va treacă. Eta este adrata și că cum este și oamenii sunt aceații sunt. Omul este faptul zbănează cu balanță. Și mașcara sa e vreare și cum zic cu te adaptezi în drept cu o lanță să afli locul care iudă năsește tu bană, care cum lucrează pe care ordină de adun pe lângă el, cum sumă el ninta lui după el. Este bana interesantă. Singur nu poți bărează cam. Și noi nu vrem să bănăm fără de lanță. Nici noi, Armânia, n-am zis de noi, nu vrem singur, nu-i bună ca fi să gândească ca singur îi țeaște să bănează. Și noi, Armânia, le țeaște, sau pruchema țea că nu le țeaște să bănăm singuri. Le țeaște să bănăm de adun cu o lanță. Asta e mine și mine spune bun. Și de adun și să adrăm și lucruri buni. Care am întrebat și dinapoi. Adragi multe lucruri pe partea asta armânească. Activismul este o zona asta armânească. Ți aduți bun, ți aduți slab. Multe lucruri se fac. Și când o ved că armânea mea bănează, când o ved tineri ficiori care zbărăsc cu armânește, când o ved trechi armânești, când abdu din nuntă armânească, inima mea este în plin. Mă bune lucruri de seale noare. Tu te poți să greșească. Și crepări, și greutăți, și sibă, că aduți bana de tot. Ama când le vezi acele lucruri, inima mea este în plin. Și nu jilesc cu tisiva ți-am fapt, ți-am adrat. Că tu ți adrai cu vrerea mea, de vrerea mea, către soia mea. Ni mamultul, ni mapsul. Vai putea mamultul să dar, nu știu. Ma cât putui și cât va spot până spot, va să dar ația pot. Cu vreare,
zbănează armâna mea. Te lăgursești un om hărios? Da, da. Și câte te întreba este lucru, că azi mutream pe este hălatiți, o avem Facebook, și det peste un îngrăpseare de-a ta. Tu care de ți și, că Shakespeare are zisă, tot n-am eduches cu hărios. Desi știtiți, că nu așteptu de cană țiva, ca să aștepță doare. Bana-i scurtă, te-ți lipsește să vrei bana. Sești hărios și tot n-a corus lupi gură. Bănează titini singur și tot n-a să-ai tu minti. Ninti stea acat să zburăști să spui țiva, ascultă. Ninti să ahurhești să se îngrăpsești, minduia. Ninti scârtești altul, duchea. Ninti să te înfarmăți cu închizmă și îngrazmă, duchea o vrearați. Ninti să te pridai, fă provă și află cu lai. Ninti să mori, bânează. Mi-a resiră mult este zboară, te-ați te întrebai desi un om hărios. Și sigura, un om care a ratrat atât multe lucruri și care are nica tu minte să adară și alții, te armânami, sigur este un om hărios. Ajunsim aproape de bitisită. Nasca chiniții tine de acele 3 întrebări a noastre, care prota întrebarea este desi ai vă războr armânescu, ți luai mult aproape de gean, ți țarisește multul. Nu are zbor armânescu ținu voi. Le voi tutti zboarele armânești. Le voi tutti și tutti și-au simăsia lor. Mult mi cărtesc. Este mult greu când nu înticnește vă războr, când nu îi lipsește. Aceea cheamă care li m-a dus poate nici fără de unde iale. Ni m-am șate, ni m-au ruti. Tutti sunt un șate. Și tutti sunt un vruti. Când o zic că le voi, ajung iară la vrearea. Dar de acolo fitrusește tot. Maca, tora va ti băgăm să ne zici protlu zbor, ti țăini, tu minti, tu este oară. Vreare. Vreare. L-ai adus aminti de mai multe ori, tu mă beta de tora seara și minduiesc că el lipsește sibă, alții ți este mai aproape de gean, vrearea. Ați ai bana, ați ai tot. Tu bană, pininga vreare, vaș mâcare. Ți mâcare armânească ți-ai care. Tot când ascultul sosli care pentru era la este casturioții, tot ne ziceam, ce zici? Tuti mâncări armânești, mă zici că sunt mâncări armânești, cu tot că nu era multul arhunde, că era cam oarfăne cu lucrurile adra cum le adra, tuti ne ia hari din nostalgie, că zici că mai armânesc cu ația noastră, știi, noi nu putem să ne lăudăm cu, nu știu, cu ciocolată de Elveția, cu nu știu ce, nu avea armâne ciocolată, domnule. Și că îi zățem miscânță care... Acei care nu-l cunosc, vă și râdă cu noi, adică ți aflași tora bună tine tu pisăruț, ți aflași tine tu câmbăcuchi. Ația era zboarele care le abdam din nici când nadradea măcam de hărseam. Țin minte, da, o lucri, da, mult umșată pită, da, o călcânie, și înăuntru, tu Messi avea ghelă de țeapă. Muitură de țeapă. Muitură de țeapă. Și multă meresea când o adra cu cumbici. Este tot una soie capită, mai era cu a luat vinit. Am crescut așa. Vinit, ți-aia avea alot, este era fără alot pita, este era cu alot și era vinit și care creștea, era îmșată. Tot ne aduc aminte. Iartă, era multe bunific. Unul era un cucumbiș tora, deci nu știi și orexea. Vai, ca să vrem tora, tu bitisita de stămână. Și ați adit să ne întrebare, este legată de cântic. Mea tine ai, cum zisima, îngrăpsita hâti poema ți luară și premii tu festival, ama care să aibă cântic ți luai mult tu vreari. Este cu om care mult le va cânta. Și le ascultă toate tururile de cântăți armânești.
nu știu care chiros aleg, să zic cântic. Fonoteca care o am a mea privată acasă are discuri, ploci, scoase cu România, tu gărții, au ala noi, ditomerechii. Nu pot să greșesc, să aduc aminte de semn cântiții care le-a dra fratele meu, a nostru, Dinitrandu. Pop, rock. Ciudi, eram șmat tineri. Câte am împărțită pe la Armânia Oadit Macedoniei? Nu se știe. Era carau până ciudi. Așa că nu știu care cântec să aleg. E multe cântece, numai de meale, că meale, voi că sunt o meale. Nu voi, ați încântă hiimea, mă bun cântec cum se încântă Miriescu Mașa Armână. E ca Liupciu Tașcov când cântă Mașa Armână Pasme Frângă. E ca Mita Rapci când cântă Join Armâni Himn. Nu înzeaște. Toate sunt bune. Nu pot să greșesc cu vechile, cum zic, cu mi băgăm șata în dor. Ca de Steriu Dadaculi, de Gheorghe Maneca, de multe. Zic vărăoare că vă spus să greșesc cu andamase cu Ionel Zeana. Că noi le cântă, știam cântiții curiozitate, cântiții giunești, sfurește cântate cu chirolul Revoluției, când era el tiner Johnny. Rufei căzură. Cum să zic, nu are... Maca ți este Zori să-mi spui un cântec, va te întreb ți cântec ai cântat tine Nicu Chiriei. M-a adus aminte. Cântecul ți-l cântai mine, era cântec ți-l de Pal cântă la un festival Pero Pare de Crușu, un cântător. Și, cum să zic, vă să râdul cu noi, așa era, vrea așa și să spune, și mine îi cântam Te voi armâna și nu se ascunde. Vrea ți-o portul tu chept. Așa că... Mușat, mea, pentru Sonia aflăm și un cântec armânesc. Băgați Pero Pare și Te voi armână și vedeți. Ne hărsim că pentru Sonia aflăm și un cântec. Ți luai multul tu vreari. Cara sai tu bitisit că un zbor ti motritoria noștri. Și zic, ei știu magini din mine, ei știu multul ghini, ca armâna mea vă zbănează până să zboraște limba armânească, până să zboraște, până să cântă, până să hrăsește, să hăidițește. Iți să găsească de-ațea, snicșurează posibilitatea și puterea să continuează calea ți închisim. Maș pot să zic, zborâți armânești, cântați armânești, bănați armânești. Și eu vă zic că vă unzește. Hărioși, seara, ne găsim mult să avem oaspi și ne ciudusim de tuti câte ne le spusești, așa o întreagă istorie dezvârtit din mintea noastră. Să avem și noi toți alanță câte ori cât avut tine de lucruri tu armânami. Da Dumnezeu să da putere, te este lucru. Da Dumnezeu să ne și alte bărnuri după noi care se ducă mai largul hlambura și suportă cu mirachi și cu pirifani identitatea armânească și mutritoria noastră lățiți le zățeam, la Hristosim că n-a răbdară, nici au născate jumătate și că să spunem că mă vedem cu mare harau alantă joi. Seară mșata tuturor. Hristos avea ție micălisit și multe înclinațiuni tuturor armâni de iuții două. Hrios năhi.